Bună! Bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi m-am gândit să fac un clip despre parfumurile mele de la Yves Rocher. Bineînțeles că mai lipsesc câteva din ele, deoarece nu știu ce am făcut cu ele. Ar mai fi vorba despre Tendre Jasmin, Vanille Noir, Naturel. Dintre acestea, Naturel ar duce spre Moschino I Love Love, așa mi se părea mie. Din câte mi-aduc aminte, chiar nu mai știu unde le-am pus și ce am făcut cu ele, dacă le-am dat cuiva. Vanille Noir, iarăși era un parfum puternic, foarte mirosea foarte frumos. Nu știu dacă mai este în producție, precum și celălalt Tendre Jasmin. Dar să vorbim despre cele pe care le am aici prezente. Și ar mai fi unul Common Evidence, prima variantă pe care l-am avut. Am undeva sticla în casă, dar n-am mai stat să o mai caut. Și hai să începem cu cel mai puțin, cel care mi-a plăcut mai puțin dintre toate aceste parfumuri. Este vorba despre acesta. Mon Rouge, care este un parfum floral. Sincer, mă așteptam să fie mult mai interesant, dar nu a fost. Drept urmare, nici nu prea am folosit cine știe ce din el. E un parfum așa floral, verde. În sinea lui e interesant, e curat, fresh. Dar nu e chiar genul meu de parfum. Bun. Următorul din seria care mi-a plăcut mai puțin este So Elixir. Deși chiar mi l-am dorit pe acesta. Și până la urmă mi l-am cumpărat, am consumat ceva din el. E un parfum dulce, așa, e destul de plăcut. Dar nu l-am mai folosit. Acesta persistă foarte bine, precum și cel So Elixir Purple. Așa, alt parfum din acest top ar fi, după cum spuneam, ar fi Mon Rouge pe ultimul loc, penultimul So Elixir. Apoi Quelques Notes d'Amour. Am consumat ceva din el, îl am, nici nu mai știu de cât timp. Nu l-am mai folosit în ultima vreme și a schimbat și un pic culoarea, dar mirosul e același. Însă este un parfum foarte persistent acesta. Tot floral, dulce, tot miros, stilul caracteristic Yves Rocher. Apoi este un parfum, cred că e apă de toaletă mai exact. Da, oricum cred că e apă de toaletă. Este acesta. Flori de cireș. Deci chiar miroase super. Și e foarte rezistentă apa asta de toaletă. Miroase așa primăvară. Chiar îl recomand pe acesta. Am avut și gelul de duș. Nu prea mi-a plăcut, pentru că nu rezista chiar așa de mult pe piele mirosul gelului de duș, dar și destul de bun e. Miroase la fel ca și parfumul. Asta chiar îmi place și le recomand. Apoi ar mai fi pe locul 2 So Elixir Purple. Duce un pic așa spre Alien. Cred că de-aia l-am și luat. Și mai seamănă cu ceva, dar nu dau seama acum. Din cele pe care le am. Oricum, e foarte persistent acest parfum.
Mă gândeam la Alien. Nu știu dacă seamănă neapărat, dar duce spre mirosul acela. Oricum e un parfum destul de tare și persistent. Și parfumul care mi-a plăcut cel mai mult, pentru că nici nu prea mai am din el, nu l-am mai folosit, l-am păstrat așa, dar mi-a plăcut foarte mult. Și când o să am ocazia să îl găsesc la un preț mai rezonabil, am să îl mai recumpăr. Este vorba despre Common Evidence Intense. Deci ăsta, nu știu, miroase chiar ca un parfum de firmă. Ăsta mi-a plăcut cel mai mult dintre toate. E tot un parfum floral, poate fi purtat în orice anotimp. Din seria parfumurilor de la Yves Rocher, acesta este preferatul meu. Chiar merită acesta. Ia să le mai miros. În general, parfumele de la Yves Rocher sunt destul de persistente, adică chiar și acesta, care e o apă de toaletă, ține destul de bine și miroase fresh, curat. Hai să nu-i fac o imagine proastă și acestuia. E un parfum bunicel. Rezistă. E mai mult, după cum spuneam, floral verde. Mai de primăvară, așa. Ia. Da, e un parfum de zi. De zi, de birou. Acesta l-aș vedea purtat mai mult seara. Și acesta la fel, dar merge și ziua. Acesta nu contează ce moment al zilei îl puteți purta, deoarece se potrivește oricărui moment și oricărui anotimp. Cam acestea sunt parfumurile pe care le mai am momentan. Vă spuneam că mai am și Common Evidence Common Evidence primul apărut. Sticla nu am mai găsit-o. Și acela era un parfum persistent, însă varianta aceasta mi-a plăcut mai mult. Sper să-l găsesc la un preț mai bun, să-l recumpăr. Îmi las în capac. Da, chiar e super ăsta. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit. O să revin în curând și cu alte clipuri. Și vă urez o zi frumoasă. Pa!